Știți, n-aveți cum să nu știți că Universitatea Craiova a avut o vulpe în cadrul lotului de maximă amplitudine. Vulpea științei se numea și se numește Aurică Beldeanu. În anul 2021 a împlinit 70 de ani, născut în 15 martie 1951 la Dobroiești, în județul Ilfov. Aurică Beldeanu era un bucureștean jet by jet pentru că a copilărit în Colentina și a debutat, a început fotbalul la Progresul București. La 20 de ani juca deja în echipa națională, unde a strâns 19 selecții într-un meci câștigat împotriva Albaniei cu 2-1. Vulpea însă, după un periplu la Progresul și la CSM Reșița, își găsește făgașul cel mai bun la Universitatea Craiova. Se căsătorește cu sora celebrului Rodion Cămătaru și devine unul dintre cei mai importanti jucători ai echipei. Mijlocaș defensiv, mijlocaș în fața apărării, era cel care păzea trupa de atacurile adverse. Un fel de locotenent al lui Ilie Balaci, care îi asigura ariergarda întotdeauna. Vulpea este cel care înscrie în partidele cu Inter Milano, cu Zelenicar Sarajevo, cu Copenhaga și, bineînțeles, celebrul gol de la Leeds. Acolo unde, după un corner al Universității Craiova, care câștigase cu 2-0 la Craiova, un corner la care nu se prezentase nimeni în careul englezilor, pentru că toți țineau de apărare, Aurică Beldeanu a cerut mingea și a mărturisit: am vrut să trag undeva în peluză ca să avem timp să ne repliem cu toții. Numai că șutul său s-a dus direct în vincul porții englezilor. Craiova a câștigat și meciul retur cu 2-0, goluri Beldeanu și Cârțu. Craiova elimina așadar pentru prima oară în istoria fotbalului românesc o echipă din Anglia și grație vulpii noastre. Vulpea, care este o prezență constantă în echipa națională, în momentul în care chiar pierdea locul de titular uneori în fața lui Costică Donose la Știința. Vulpea este omul de o luciditate teribilă în jocul Universității Craiova. Vulpea este cel care ordona atacurile și coordona apărarea Științei. Aurică Beldeanu, 70 de ani și singurul monument în stare să spună toate poveștile Universității Craiova de la capăt până la sfârșit, așa cum au fost ele scrise. Un omagiu din partea noastră la cei 70 de ani ai singurei vulpi boltenești din fotbalul românesc.